very badly. M-a dus o organizație We were rusească. brought in by a Russian foundation, M-a dus într-un apartament care și acum and s-a they took us to an apartment where we still live. Apartamentul era foarte murdar. But back then the apartment was very Acolo dirty. trăise niște câini. Dogs lived there before us. Carpetul mirosea The puternic. carpet had a very strong smell. Furnituri nu aveam. There was no furniture, N-aveam nici paturi, not n-aveam even a nimic. bed, nothing. Nevasta mea când o văzut, When my wife saw this, băi omule, la cine a adus Dumnezeu she aici? said, "Husband, why did God bring us Ea a here?" început să plângă. She began to cry. Zice, du-te mai la alți americani. She said, "Go to other buildings. Poate ne va primi că aici noi nu putem Maybe trăi. they'll let us in because we can't live here." Eu am luat pe un copil de român care știa engleză. I took a Romanian child that knew how to speak Și m-am English, dus la unul care scrie for and rent. I'd go to the buildings where it said for rent. M-a întrebat, zice, The first thing that asked, frați să ne primiți aici. you know, when I'd ask, "Do you want to let us in?" El ne întreabă, aveți He copii? said, "Sure, but do you have children?" Eu cu bucurie zic, da, You avem. know, for us it was a joy. Yes, we do. Cu copii nu primim. Well, we don't accept people with children here. Bă, zic, ce oameni să ai? I think, dear Lord, what kind of people are these? Eu știu că America e You creștină. know, I thought all of America was Christian. Bibliile ne-au venit din All the America. Bibles came from America. Misionari ne-au venit din All the America. missionaries came from America. Unii țin câini în casă și copiii nu. And they keep dogs in their homes that they won't accept children. Și am început să plâng eu ca copii. I began to cry like a child. A venit la nevastă. I came to my wife. M-am obținut să nu plâng. I stopped crying before I got Dar home. Maria îmi spune, măi, Dumitru, de ce ai plâns? But Maria says, "Dimitri, why have you been crying?" Zic, tată, mă vezi I plângând? said, "What, do you see me crying now?" Zice, da, eu nu te cunosc că tu ai She said, plâns. "I've been with you too long. I know when you cry." Zic, Maria nu ne primește că avem I copii. said, "Well, Maria, they won't let us in. We have kids." Măi, omule, măi, de cine o pedepse Dumnezeu? And then she began, "Husband, why did God punish Ce-am us? făcut noi de ne-o pedepse Dumnezeu? What did we așa do tare? that God punished us so harshly?" Eu am început să plâng. She began to cry. Copiii dormeau pe valize. The grandkids were asleep on the Eu mă suitcases. învârteam roată împrejurul blocului. And I kept walking around the building Ne-am făcut verificarea vieții, frate. and checking out my life. Zic, Doamne, de ce m-ai pedepsit? Lord, why'd you punish me? Doamne, eu ne-am dat viața pentru I Tine. almost lost my life for you. Doamne, eu am dat averea pentru I Tine. lost all of my wealth for you, Eu Lord. din toată averea ce am avut am ieșit cu 3 And out valize. of everything I had, I came out with 3 De suitcases. ce m-ai pedepsit așa de tare, Lord, Doamne? what did I do that you punished De ce me? m-ai dus Tu în țara asta? Why did you bring me to this country? Eu n-am bani, Doamne. I have no money, Eu Lord. n-am mâncare. I have no food. Eu n-am un pat unde să-mi plec I don't capul. have a bed to let my head down on. Doamne, de ce m-ai dus? Lord, why? Și stau pe piatra I pală. was sitting outside on a Era rock. noaptea târziu, fraților. It was very late at Și night. plângeam înaintea lui I Dumnezeu. was just crying before God. Și deodată am văzut că vine spre mine o And lumină. then I saw a light coming towards me. Când am văzut lumina, am crezut că vine o mașină. When I saw the light, I thought it was a car. Când în România și în Italia mă urmări cu mașina să Because mă in omoare. Romania and in Italy, they always try to run me over with Zic, au cars. venit după mine și aici. So I thought, they're here too. Și am sărit drept în picioare. And so I jumped up. Lumina m-a cucerit. But the light surrounded Din me. lumină am auzit acel And out of the light, I heard the same voice. Era același It înger was the same angel, care a fost la mine în which închisoare, had been with me in prison, care a fost la mine acasă, which had been at my house, care a fost la mine în Italia. which was with me in Italy. Îmi spune, Dumitri, He said, de "Dimitri, ce ești tu disperat? why are you so Dar despaired? ce-am făcut eu de mai pedepsit așa de Well, what tare? did I do that you punished me so harshly? De ce m-ai adus tu în Why țara did you bring asta? me to this country? Zic, eu n-am un loc să-mi plec. I don't even have a place to lay my head Și down. Dumitri, te-am adus în țara asta, că țara asta va He said, arde. "Dimitri, I brought you to this country because this country will burn. De ce m-ai adus să mă arzi aici și nu m-ai lăsat să mor în pușcărie în țara mea? So why'd you bring me here to burn and then let me die in jail in my own country?" Dumitri, taci, He said, "Dimitri, be quiet. urcă-te lângă mine. Get beside me. N-ai voie să mai You're vorbești. not allowed to speak from now on." M-am urcat lângă el, I got fraților. beside the angel brothers. Și aparatul a avut, nu știu. I don't know what the device was, Că așa mergea că nu puteam să văd nimic. but it traveled so fast that you couldn't see Nu mă anything. arăta, aici e California. He'd just say, "This is California. Aici e Las Vegas. This is Las Vegas. Vezi ce ți-am arătat? What I have shown you E Sodoma și Gomora. is that Sodom and Gomorrah, Păcatul eu a ajuns înaintea lui its Dumnezeu. sin has reached God, Și Dumnezeu a hotărât să o pedepsească prin and foc. God has decided to punish it through fire. Într-o zi va arde. And one day it will burn." M-a dus și ne-a arătat New York. He came and showed me New York. Aici e New York. This is New York. Aici e Sodoma și It is Gomora. also as Sodom and Gomorrah. Într-o zi va arde. And one day it will burn. M-a dus și ne-a arătat He Florida. came and he showed me Florida. Aici e Florida, zice. This is Florida, he Aici e said. Sodoma și This Gomora. is as Sodom and Într-o Gomorrah. zi va arde. And one day it will burn. Dar cu mine ce ai să I faci? said, "What will you do with me though?" Ți-am spus să taci. He said, "I told you to be Și quiet." m-a dus la locul de unde mă lua. And he brought me back to the place we left. Acum stai de vorbă cu He mine. said, "Now we talk. Te-am adus în țara asta. I brought you to this country Iubesc țara asta. because I love this country. Iubesc poporul din țara I asta. love the people in this Și prin country. gura ta vreau să trezesc mult And through your popor.
mouth, I want to wake up a lot of people. Cum ai să-l trezești prin gura mea? Well, how can you wake them through my mouth? Eu nu pot vorbi cu nimeni. I can't speak to anyone. Cine mă cunoaște pe mine? Who knows me Cine here? mă cheamă pe mine? Who will even call me? Tu nu te interesează. He says, that's not your worry. Eu voi merge înaintea ta. I will be before you. Voi face mari lucrări în poporul I american. will do great works amongst the American people. Eu îți voi pregăti prin cine să I will vorbești. prepare someone for you to speak through. Dar tu să spui tot ce îți voi But you must spune tell them eu. everything that I tell you. America va arde. Again, he said, America will Cum burn. mă să ardă America, că America e I puternică? said, but how can America burn when it's so Tu powerful? ține minte așa să le He said, spui. remember and tell them. Ai să ajungi la televizor. He said, you reach TV Ai să ajungi la stations radio. and radio Ai să ajungi în stations biserică. and Să churches. spui tot ce spun eu. But tell them everything I Să tell nu you. ascunzi nimica. Hide nothing. America va arde. America will burn. Cum va arde America? But again, how will it burn? Tu așa să le spui. He said, tell them this. Spionajul sovietic The Russian au spies descoperit cele mai puternice depozite nucleare have americane. found out where the most powerful nuclear plants in America Când are. americanii vor crede că e pace și When liniște, Americans will think it's peace and toate quiet lucrurile sunt and bune. everything's perfect. Unele popoare dinăuntru Some groups from the vor inside începe să se revolte împotriva will guvernului. revolt against the government. Guvernul va fi ocupat cu The revoluția government will be occupied with the și revolution, atunci de pe ocean, and then from the ocean, din Cuba, out of Cuba, Nicaragua, Nicaragua, America Centrală, Central America, Mexico Mexico, și ne-au mai spus două țări, dar nu le țin and minte. 2 other countries that I can't remember. Va bombarda depozite nucleare They americane will bombard the nuclear plants in și America, America va lua foc. and America will burn. Dar ce faci cu biserica? I said, what will you do with the church though? Unele biserici m-au He părăsit. said, many churches have left me. Cum n-ai tu oameni aici? I said, what do you mean don't you have people here? Tu așa să le spui. He said, tell them this. Oamenii să slăvesc pe oameni. People glorify people. Cinstea care se cuvine să o dea The lui honor that Hristos, Christ deserves, oamenii și-o ia asupra lor. man takes upon himself. În biserică, In the church, divorțul, there's divorce, preacurvii, there's adultery, sodomie, there's sodomy, abortul there's abortion, și tot felul de păcat. and all kinds of sin. Și Hristos nu locuiește în And păcat. Christ will not live in sin. Hristos locuiește în sfințenie. Christ lives in holiness. Și te-am adus pe tine aici. And I brought you here Să strângi în gura mea. that you cry out loud. Să nu-ți fie frică, că Don't eu be sunt cu afraid, for I tine. am with you. Să se oprească de-a Tell them păcătuie. to stop sinning Să se întoarcă către Dumnezeu. and to repent, Că Dumnezeu nu obosește because iertând. God never stops forgiving. Și toți care se vor opri de la And păcatele all of lor, those who will stop sinning se vor înturna către and Dumnezeu. will repent, În ziua nenorocirii Dumnezeu îi va salva. God will save in the day of trouble. Cum poți tu să-mi salvezi dacă arde America? But how can He save them if America burns though? Tu așa să le spui. He said, tell them, Cum am salvat pe cei tineri din cuptorul cu foc, as He saved the 3 young ones in the furnace, îi voi salva și pe ei. that is how He will save them. Cum am salvat pe Daniel din gura As He saved leilor, Daniel from the îi lions, voi salva și pe that ei. is how He will save them. Numai să se întoarcă către But they Dumnezeu. must repent. Fraților, nu ne cere un lucru greu. Brothers, God does not ask hard things of us. Opriți-vă de la We păcatele must stop voastre. sinning. Amin?